Povestea albinelor din Paris. O parte din zumzetul Parisului li se datorează, la umbra monumentelor celebre dintr-un oraș recent obsedat de vegetalizarea clădirilor și de încurajarea programatică a florei, viețuiesc, alături de oameni, o sumedenie de albine. La Paris ar exista peste 1000 de stupi în grădini private sau parcuri publice, precum grădina Luxemburg, grădina Tuileries sau parcul Georges Brassens, dar și pe acoperișurile anumitor edificii cunoscute, precum Opera Garnier, Le Grand Palais, le Musée d'Orsay, l'Hôtel des Invalides, l'Institut de France, Spitalul Necker sau Sacristia Catedralei Notre-Dame din Paris, ori clădiri administrative ca Palatul Bourbon, sediul Adunării Naționale, Consiliul Regional, Primăria Arondismentului 4. Prima clădire care a primit un stup pe acoperiș a fost Opera Garnier, la începutul anilor 80. În prezent are 10, situați de jur împrejurul cupolei centrale. În grădina Luxemburg, stupii există din rațiuni educative încă de la sfârșitul secolului al XIX-lea. Acolo se află cea de-a doua școală de apicultură ca vechime din lume, din 1856, și Societatea Centrală de Apicultură, care formează aproape 100 de apicultori pe an. Albinele prosperă și pe terasa centrului comercial de la poalele turnului Montparnasse. În alte parcuri, precum grădina Villemont, albinele și florile sunt adevărate, dar stupii sunt, deocamdată, doar de decor pentru a ajuta la conștientizarea prezenței micilor lucrătoare esențiale din preajma noastră. Tendința aparent benefică de a crește numărul de stupi trebuie totuși ținută sub control, deoarece numărul florilor din oraș, deși în creștere, este totuși limitat, ceea ce duce la periclitarea speciilor sălbatice de insecte care asigură polenizarea. Se pare că mierea polifloră din Paris e foarte bună, deoarece municipalitatea interzice folosirea pesticidelor și încurajează integrarea florei în elementele de arhitectură, începând cu ghivecele și jardinierele de pe balcoane și culminând cu fabuloasa pădure din Biblioteca Națională a Franței, cu propriul ei ecosistem. Un stup din Paris produce cam 20 de kilograme de miere pe an. Cea mai generoasă estimare a numărului de stupi din Paris urcă la 2000. În regiunea Île-de-France, numărul s-ar apropia de 30.000. Dintre aceștia, 3 stupi de albine proletare se află pe acoperișul Partidului Comunist francez, de lângă parcul Butte-Chaumont. În 2013, pe sacristia Catedralei Notre-Dame din Paris, fusese adus un stup. În 2019, aici trăiau peste 200.000 de albine. Din fericire, sacristia nu a fost atinsă de incendiul din 15 aprilie 2019. Nu doar Sfânta Coroană și cămașa Sfântului Ludovic au fost evacuate la declanșarea incendiului, dar și albinele. Ca să vezi, Parisul, mereu surprinzător, este și capitala albinelor. La următoarea vizită, încercați să le descoperiți printre misterele Parisului și pe cele cu zumzet discret.